Ce-ți place ție să faci cel mai mult? Să mă joc la calculator. Am mai multe jocuri, dar preferatul meu este FIFA sau Metin. Cam cât timp petrești tu în fața calculatorului? Zilnic? 5 ore, 4 ore. Ai high five, Facebook? Nu. N-am. Vorbesc pe Mes sau pe Skype. Noi ceream prietenia, ei conversează pe Mes. Ce-ți dorești să-ți aducă Moș Crăciun? Aș vrea un laptop să-i las pe frații mei la calculator și laptopul este mai mic, nu ocupă atât de mult spațiu. Îți place să citești? Nu, că mă plictisesc, doar citesc pentru școală, când ne pune să citim sau să dăm un text și trebuie să facem ideile principale sau să o povestim. Dacă n-ar exista calculatorul, ce altceva ți-ar plăcea să faci? Aș fi trist că nu aș avea altceva ce face. Noi nu ne dădeam e-mail, noi ne trimiteam scrisori, ne dădeam felicitări, nu măsuri de sărbători. Nu dau eu verdicte și abar n-am ce credeți voi, dar copiii de azi parcă-s mult mai triști ca noi. Noi jucam lapsa pe cocorațele și vânătorii, noi nu ne jucam FIFA, ci fotbal în curtea școlii. Vă amintiți care era jocul dumneavoastră preferat în copilărie? Da, mi-aduc aminte, erau alte timpuri. Noi ne jucam cu păpușile, săream coarda, ieșeam afară, ne jucam, dar acum copiii mei mai calculator, altceva ei nu știu, să joace și ei afară, să se ducă afară, să se joace, nu, ei nu știu decât calculator. Deci eu, fiind tânără, încerc să mă adaptez, încerc să le fac tot posibilul, dar noi am avut altă copilărie, dar ei altă copilărie și încerc, mai ales la școală, când văd la alți copii un calculator sau văd îmbrăcați mult mai bine, eu încerc să le fac cât de cât posibilitățile necesare, adică măcar să mă adaptez. Au venit vreodată acasă și au spus: mami, colegul meu are telefon mobil, mami, colegul meu are laptop, tu nu-mi iei? Am încercat să le iau, de asta m-am zbătut, ca să le iau un calculator și să-și împartă între ei frații. Credeți că prea mult calculator dăunează? Bineînțeles că dăunează, mai ales că cel mijlociu, băiatul, încerc să îi spun să mai lase calculatorul, mai ales că a avut și probleme cu vederea. Ce pasiuni v-ați fi dorit să aibă fiul dumneavoastră? Mi-ar plăcea să facă un sport, fotbal sau un not sau ce vrea el, mai ales eu. Am să calce pe urmele mele, dar nu s-a putut. Eu am făcut gimnastică la Dinamo și am zis că poate încercăm să-l dăm și pe el la fotbal, dar nu, a zis că nu vrea niciun sport și numai calculator.